Ok. Am auzit multe variante ca să prindem pupândăii, dar niciuna nu a fost așa de eficientă ca și Adică cârtițe. Cârtițele. Vreau să ajut și alți oameni care m-au ajutat cât de cât pe mine. M-am uitat pe internet, am auzit niște informații, dar nu foarte exacte. Trebuie urmărit. În orice loc unde umblă cârtița, ea e activă, întotdeauna. Și de obicei, când ea este activă exact la ora 12 și exact la ora 5 după masa. Dacă mergi în jur de 11:30-12 sau ora 4:30-5-6 și mergi subtil în zona unde e activă, o să observați activitatea că se mișcă pământul în zona aia. Luați un hârlet și unde se mișcă pământul, băgați cu 10, 12, 15 cm înainte de unde se mișcă, băgați adânc și aruncați în aer. Și când pică jos, o prindeți de spate ca să nu vă muște. Asta e tot. Și ca să vă arătăm exemplu, o să revenim pe la ora 12. Da, exact, ca să vă arătăm cum prindem mână, că am prins o grămadă prin tactica asta, fără să ne învețe nimeni. O să vă arătăm și dumneavoastră ca să vă simplificăm metoda. Fără să mai dați banii pe trăvuri și pe capcane și să așteptați ani și ani de zile, că nu le prindeți așa. E foarte important când vă apropiați de zona unde se active să veniți de scurs și foarte, foarte încet. Ele au un auz foarte dezvoltat, au de orice mișcare. Veniți încet și vă urmăriți. Și când vedeți că se mișcă un pic pământul deasupra, ea întotdeauna lucrează la nivelul superior al solului. Deci deasupra la 10-20 de cm ea caută râme, în zone umede în special. Dacă udați o zonă, ea acolo vine imediat, în zona unde ați udat și unde e gunoi. Da, ne auzim mai târziu. Cam. Okay. Și așa băgat-o hârlețul. Da, filmează pe mine un pic. Sau cum este? Da, cum v-am spus mai devreme, l-am urmărit și cum s-a mișcat, am băgat hârlețul adânc și l-am aruncat în sus. Și l-am prins, nu uitați să prindeți de spate, că n-ai cum să vă muște. Ca pe iepure. Că el n-are cum să-și întindă ghearele, n-are cum să le întindă în spate. Și îl prindeți de spate, liniștiți și duceți în alt loc. Acum luăm, îl punem în mașină. Cred că e răcit, sau nu știu ce are pe nas. Îl prinde de gât. Acum uitați, îl punem într-o găleată. Da. Îl punem într-o găleată, uitați. Așa. Un pic de pământ. Mai mult pământ. El sapă. Așa, și îl ducem în alt loc acum. Îl transportăm în alt loc. E că se mai poate vedea. Da, gata. Să văd că e mai calm decât era. Se mascul. Nu l-am disperat și de aia, știi, încă nu e terorizat. Vezi că el vă mușcă dacă dați voie, dar nu e chiar așa de rapid. Acolo terorizezi pe el. Aude foarte bine, aude de 10 ori, cred că e 200 de mai bine ca omul. Este foarte agresiv. Ok, na, la revedere!